Dragilor, lucrurile se strică tot mai mult de la o zi la alta. Iată-l pe acest fals Hristos sau batjocoritor care ia în derâdere numele lui Dumnezeu, numele lui Iisus Hristos coborât pe pământ. Lucrurile acestea se vor întâmpla tot mai des. Iată-l pe acest om care și-a făcut o cruce din navete de bere, având o bere în mână și clătinându-se ca un bețiv pe străzile unui oraș, iar oamenii mergeau pasiv pe lângă el, efectiv nu interesa și foarte multă lume râdea de acest Hristos, fals Hristos sau om batjocoritor față de Isus. Vreau să vă citesc pentru că ăsta este un semn al zilelor sfârșitului. I s-a dat o gură care rostea vorbe mari și hule și i s-a dat putere să lucreze 42 de luni. Ea și-a deschis gura și a început să rostească hule împotriva lui Dumnezeu, să-i hulească numele, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. Așadar, în vremurile sfârșitului vor apărea tot mai mulți hulitori care își vor bate joc de Hristos. Nu sta pasiv. Fii tu plin de râvnă pentru Hristos în aceste zile, de aceea haideți să ne adunăm în numele lui Hristos cât mai mulți oameni, să lăudăm pe El. Nu-i putem împiedica, pentru că e un semn al sfârșitului veacurilor, este un semn al sfârșitului lumii. Însă putem arăta că și noi îl iubim pe Hristos și că suntem cu zecile de mii, chiar cu milioanele. Te aștept pe 15 aprilie pe Național Arena de la ora 17 să-L cinstești pe Hristos.